Proiectul de hotărâre privind reducerea personalului la Urbiserv a ajuns astăzi pe masa aleșilor locali. Aflat la punctul 17 pe ordinea de zi, proiectul a stârnit discuții între consilierul local din partea USR Plus, Irinel Cârstea, și primarul municipiului Buzău, Constantin Toma. Domnule primar, după ce ați concediat la Transbus un număr de peste 30 de persoane, acum văd că urmează și Urbis, unde vor fi concediate aproximativ 184 de persoane. Nu exagerați. Foarte multe. Bun. Dacă până acum nu ați reușit să întrețineți spațiile verzi, nu ați reușit să asfaltați orașul așa cum ați promis în cei 4 ani de zile, cu acest număr de muncitori, în condițiile date, în condițiile în care reduceți din acești muncitori, cum veți întreține spațiile verzi? Cu cine veți mai asfalta, domnule primar? În motivație sau în explicație văd că se spune că s-au comasat câteva birouri. Potrivit proiectului, organigrama societății s-a redus cu 184 de posturi. Directorul Urbis, Dan Cuza, a venit cu lămuriri în privința locurilor de muncă prevăzute în organigramă, multe dintre ele neocupate. Dacă se trage linie, numărul efectiv al disponibilizărilor ajunge la 37. Răspunsul trebuie să pornească de la structura de posturi care am avut-o consfințită prin hotărârea CLM-ului din 2018, în care avem un ștat de funcții de 421 de posturi. Cele 421 de posturi nu au fost și ocupate, deci au fost posturi care au fost create ca și disponibile în structură și legate de organigramă. Noi am funcționat până la momentul de care discutăm acum cu 271 de persoane angajate efectiv. Acum, care a fost și istoria, foarte pe scurt vă spun, deci la momentul de care discutăm 2017-2018, efectiv, aveam cu 13% mai puțin angajați decât avem la momentul ăsta. În condițiile în care cifra de afaceri n-a crescut, iar anul ăsta se estimează o scădere a cifrei de afaceri cu 15%. În condițiile binecunoscute de toată lumea, de pandemie și probleme. Deci, ca atare, ne-am propus să facem o reașezare efectivă, adică ceea ce este scriptic, ceea ce este consfințit prin statul de funcții, organigramă, să se regăsească pe teren. Ca și reducere efectivă, discutăm de fapt pe, pot să spun, 34 de persoane. 34 de persoane sunt 7 persoane care de fapt își încetează contracte de muncă pe perioadă determinată, deci ajung la scadența contractului în mod firesc, și 27 care de fapt sunt gândite a fi disponibilizate și a reduce, a scădea impactul pe care îl are forța de muncă asupra societății. Astfel, activitatea Urbis urmează a se desfășura cu 4 posturi de conducere delegată, 7 posturi de conducere executivă, 10 posturi de conducere operativă, 44 de posturi personal execuție și 172 de posturi de muncitori.